Reuși să-l aduc și pe la viață pe fraierul ăsta de oraș. Salut. Ba, apropo, ai văzut că am extins strada? Off camera, cât am terminat eu episodul ăla și până m-am bucat de saltul. Da, nu m-am uitat. Ia să după aceea. Și stai chiar să le arăt la oameni ce mai spune pe aici. Deci a pus nebunul ăsta acum hâul ăsta mare de spital. Ce să zic, aici la podea n-am mai terminat, o să mă apuc eu de podea asta aici. Și... A, da, și o prostă așa. Și am continuat strada să o duc și eu în jos, să o leac. Deci, bă, dar chiar, cu parcarea cum vrei să o facem? Adică? Cu parcarea, dă-te mă pe mea de aici. Cu parcarea cum o ducem? Parcarea de la spital. Cum ți-am zis? Păi cum să iasă spre stradă? Cu strada de aici dinspre primărie sau partea altă spre strada principală? Pe strada principală. Ok, atunci. Sau ba nu, bine. Nu, eu zic mai bine spre principală. Zici tu? Da, are și mult mai bine. Adică- Dar trebuie să facem trecere de pietoni acolo. Coboară în jos și nu iese simetric. Trebuie să mai spargi de la stradă și să mai scopăm în stradă. La ce anume? La strada principală, că nu iese egal. Spre stradă, pe acolo la pietoni sau unde n-ai văzut tu? Nu mă, boule, uite aici. Nu iese egal, adică e prea mic locul. Aici o să nu o să mai lăsăm în jos, da, stai că am făcut casa și nu iese legal, nu știu. Aha. Facem pe aici intrarea și gata, facem de... Stai. Așa. Deci aici să fie ăsta și aici să zicem că e linie, știi? Cam așa să fie. Lața asta provizoră, știi? Da. Hai că mă ocup acolo și vedem la sfârșit cu parcarea corului. Oricum, o las acolo, după. Ce? Zic, las acolo, că oricum o spargem după. Hai să ne apucăm de podea asta. Firea mă ta să-ți fie. Abia aștept să-mi vină microfonul de la reparat cu aia. Păi și tu cum că vorbești acum de la microfon? Cu microfonul de la webcam. Bă, ce dracu faci? Eu când am luat camera nu m-am gândit că are și microfon, că n-a fost atent. Dar e bine să mai ai încă un microfon, vorba aia în plus. Vezi că azi mă gândeam dacă să-mi cumpăr PlayStation-ul sau nu. Dar chiar ce ziceți oamenilor, să-mi iau PlayStation 5? Pe lângă calculatorul care mai am? Tu ce ești mai oraș să mai iau și PlayStation? Nu știu, nu mă bag. Era bun dacă nu am PlayStation, ne jucam dracu GTA online-ul. Ne jucăm mai multe jocuri. Da, dar dacă ești tu pro și nu vrei să-ți iei și tu un calculator cum trebuie, dă-te-ai mult să te iei. Eu cred că n-aș vrea, dar pot cumva și nu se poate sau cum? Nu știu dacă nu-ți convingi tu poliții. Eu m-am săturat să-i conving pe ai mei mâncați. Dacă eu m-am chinuit pe PC, nu prin trebuie cu PC-ul, dar pe cu calculatorul de Tu cât te chinui să-ți iei pentru PlayStation? Că la mine, cumnată mi-a vrut. Soția lui frate mi-a vrut să-mi iau PlayStation. A, dar chiar mă, nu ți-am spus o fază șmecheră. Când a venit soția lui frate meu acum în țară, mă întreba, că ea știa că mi-am vândut PlayStation-ul, zicea, păcat că ai vândut PlayStation-ul, că vroiam să mă joc și eu. Și ea cu PlayStation-urile, știi? Deci plăcea că vrea să joace Super Mario, nu știu cum. Nu știu, să mă ce Ce? Când ăsta. Du-te și construiește în cealaltă parte, nu mai veni în corp, uite-le, bra. Am fac aceeași prostie, iar mă învârt în cerc vorba aia. Păi nu te mai vârti, bagă într-o direcție, nu cum fac eu. Că mă încurc și pe mine. Din obișnuință.
Ce mă, băule? N-ai de verde aici. Bă, eu le-am spus la un moment dat că vor să intre să joace cu noi, dar văd că nu mi-au răspuns atunci când am pus story-urile ăla pe Instagram și așa. Înseamnă că puțin le pasă. Ce? Înseamnă că puțin le pasă. Bă, eu le-am dat o ofertă dacă vor să intre să joace cu noi. Bă, de-n gură! Dar rămâi mă și tu blocat acolo, ce are? Mă încurci, faci cum faci, mă încurci. Sus. M-a dus să pun geamurile. Ceapa, măti. Mamă. Și pana mea. Ah, da, stai puțin că eu fac din lateral, mă, și întrebam, băi, ce dracu, mă. Am pus tu geamuri? Că zic că le-am pus numai eu, nu știu. Bă, Zi. la tine ninge? Afară? Da. Nu știu, stai să văd. Nu. A? Nu. A, vezi că la noapte ai pus-o. Ce anume? La noapte ai pus-o. Eu? De ce? Vezi că o să ningă la noapte. Ei, hai! Să Nu văd știai. cum fac când plec la muncă. Acolo e problema. Mă duc treacu pe jos. Mie nu place să văd mașinile cum patinează. Doar dacă era a mea. Pe zăpadă? Ce? Pe zăpadă să vezi cum patinează. Oh, mai mă întărăsc dracu, poate, nu știu. Bine, cu alta mea n-aș face niciodată drift. Dar cu a mea aia personal, da. Dacă eu abia aștept până ca să pot să ieși cu bicicleta să patinez pe zăpadă. Mamă, taci, că mi-aduc aminte când aveam bicicleta aia, prima bicicletă care am primit-o în Moca, între ghilimele. Mi-a dat-o cineva, știi? Și eu nu suportam bicicletele cu propagaj, mâncați-și. Băi, am scos propagajul din prima, că nu suportam nici mort. Băi, dar ce drifturi făceam cu ea. Băi, mergeam aici la teren, aici în E3 unde stau eu întotdeauna. Băi, mâncați-și, mă dădeam tare și aveam frână de mână la... Frână la picior acolo, știi? La picioare și eu am la bicicleta aia. Mamă, și dădeam tare și când mă învârteam, făceam un 360 cum făcea Paul Walker în Fast Furious 2. Înțelegi? Parcă știu cum Fast Furious 2 făcea cu... Dar mai stai că nu mai știu cu ce mașină. Ah, da, cu ăla... aia verde, dar nu mai știu ce marcă e și ce mai știu pe aia. Nissan, sau ce? Nu mă, ce, n-are nicio treabă. Era cred că Mitsubishi Evo. Cred. Nu mai sunt sigur că nu m-am mai uitat de mult la Fast Furious 2. Da, Mitsubishi Evo, da. Stai așa că mi-am să aminte. Aparent, de ce vorbești că eu nu m-am uitat în viața mea la Furious. Nu te-ai uitat niciodată la Furious și uite? Nu, Cu Dom, nu, adică Vin Diesel, Paul Walker, Dumnezeu să o odihnească. nu-mi plac mie astea. Mamă, pă, prost ești, mă mâncați și că tu și mișto filmele alea. Băia să-mi bag ciuri și muream de râs când uitam la ele. Adică în sensul că îmi plăcea la nebunie. Scuză-mă, nu sunt pasionat de mașini. Bine, sunt, dar nu în cazul ăla extrem. Eu da, frate. Eu ți-am spus, aș vrea să-mi deschid în viitor o firmă și pe partea de mașini auto să fie. Da, mă gândesc de ce.
O să-mi pese mai mult atunci după ce termin liceul, bă. E altceva, mă, când ești pasionat din vorba aia, dintre ghilimele, din fabrică. De când ești micuț. Când înveți în timp și după aceea nu-ți mai dai seama când ai mai învățat despre mașini. Apoi când trebuie să le înveți pe toate deodată, te bulversează așa. Dacă e vorba de orice altceva în afară de matematică română și altceva, Aoleu, mi-a să aminte de școală, mâncă-te și... Mamă, ce... Încă mi-aduc aminte ce prostie am făcut când eram mai micuț. Dai de las-o, dracu. Nu le-aș spune pe videoclip că... Nu-i frumos, ca să ar învăța copiii și... mamă, ce aș fi zis acum, dar nimic că suntem pe video. Da, las-o bată că... Aș fi adus vorba, da. Ce-o făcut gura, mătii? Da, seama că eu oricum în descriere acolo am spus că nu specific pentru copii. Da, nu știu, poate să știi. Ce? Console este pe partea cealaltă. Dar du-te dracu, mai contează! Păi da, te bagi pe mine și mă încurci. Pișea mă și pe tine să mă piși. Uite așa, stai acolo și construcție. Du-te dracu de sclav! Pișea mă și pe tine de obosit. Tu tot ești la care se plânge cu școala. Ia un gură. Vezi că suntem pe filmare, sclav în puțin și ești. N-am înjurat. Lasă, te-aș înjura eu, dar să... După ce oprim filmarea. Apropo, du-te dracu, ca să fim siguri. Așa. Te dracu. Te dracu pe tine, zici pe mine. Mă piși pe tine de obosit. Duce-te în ea. Hai, vezi, du-te dracu de obosit. Poponarul satului ce ești. Ia să zic acum un nume, da. Mai faci mă prostii cu Iuli? Ce puțin te dracu? Hai! Hai, deja îmi bag pula în gura ta dacă încep să zici de asta acum. Ne mai suntem tot aleagă. Păi bag pula în glumele tale, că mă enervezi deja. S-a supărat băieți. Vezi că încep să înjură. Ce? Vezi că încep să înjură. Ce? Nu, Te abții? Te abții, mă? ce? Jură dacă vrei, nu mă deranjează, stai calm. Dă-te, fă! Mama e. Futu-ți gura, mă, te-am vrut să apăs pe el. Ah! Apeși pe... Să-și pula. Așa, hai să scriem aici, ăla. Gata, mă? Nici nu mi-am dat seama când s-a făcut. Sunt 3, mă. Ce 3? 1, 2, 3, mai trebuie 1. Păi eu ce zic? Mă întorc imediat. Ok. Și am mai pe la opri filmare. Închis apel. Hai, până vine el continui în continuare. Pizda, mătii. Pizda, mătii. Seama că aici nu mai punem hospital ăsta. Dar tot trebuie să acopăr. Futu-ți gura, mătii.
Nu prea mai vorbesc eu acum, băieți, până nu vine ora și... Ce nașpa e aici pe seara. Eu așa am văzut că nu ninge la mine aici. Acum, momentan, nu văd. Dar văd eu când ies la 7 cu câinele. Putu-ți gura, mătii. Mamă. Stai spate. Mamă, cât mai am că nebunesc deja. Hai că mai ce termin de asta o spun filmarea pe pauză ca să stop aici și revin când revine și oraș sau dacă termin eu aici. Putu-ți lag, mătii. Hai, că revin. Da, bă. Gata, mă. Bun. Am făcut aproape jumătate din cât era aici. Ce? Am observat. Am zis aproape jumătate, n-am zis că chiar jumătate. Era bine dacă o să terminam chiar. Era. Dacă să fac și o singură mă, handicapatule. E, altceva e venit în față, Dani, că hâul ăla nu arăta bine, bă. Stai că Așa. vine, stai să sub drăcii asta. Am uitat pe net, acum și ia, uite-te. Ia meu ca. Imediat stai puțin să termin bucățica asta nebună, stai așa. Bine. Parcă e altceva acum. Nu înțelegeam ce pizda măsii vrei tu să faci. Nu se punea, nu H. Păi mă întrebam eu ce dracu, mă făceai, nu știam ce căcat vrei să faci acolo. Eu mă apuc de pus geamurile. Pune-te, eu apucă-te și eu mai mă apuc să stop aici. Futu-ți moarță, mătii. Ești pe filmă. Ce mă? Ești pe filmare? Da. De ce în jos? Că m-am enervat. Și morții mătii nici nu știu dacă e un jurător, măcar așa gravă. Da, nu știu dacă e în jurătură sau nu, dar dacă se uită un copil și se duce la mami, mami, morți mătii, hai de capul. Ei, ce să-i fac, vrei să... Știi cum am spus, mă, cine vrea să uite, să uite, cine nu. Și punct. Nu e obligat nimeni să uite, frate. Să intri la setările canalului și să dai acolo că e o setare, o să-ți arăt eu, unde zice acest canal nu este destinat
copiilor mici. Știi? Dacă nu știu, dacă nu chiar am activat-o chiar. Am zis că nu știu. O să te uiți după video. Știi? Metode de siguranță. Da, bine spus. Eu Dar am oricum, făcut. și chiar dacă înjur sau nu, dacă înjur, de exemplu, și chiar dacă e activată aia de copii, YouTube-ul tot poate să-ți pună o restricție. Știu. Da, mai zic ceva de colo. Hai, lasă-l pe acolo că nu suport, jur. Nu mai mi-aduce aminte de el. Cum spunea el chestii de alea prostești în sensul pe filmare, adică gen, te parcă și că nu gândeam puii mei. Cum pui mei să spui că de prostii cu fete sau ce zicea el, că nu știu ce, că ține mâna nu știu unde, băi. Mi-e greață când am văzut chestiile alea pe bune. Și fix pe filmare, frate, numai bine dacă o zice nebii cu niște prieteni înțelegeam în perea mea, dar las-o dracului, nici chiar pe filmare. Așa e să fie scris, nu? Ce? Eu ziceam așa să scriem. Da, chiar așa. Dar sper să-mi iasă și simetric. 1, 2, 3, 1, 2, 1, 1, 2, 3, dracu să mă ia. O, ăsta mai bine făceai de 3, bă. Să-ul am făcut invers. Aoleu! Cum arăta, mâncați, ziceai că e părlit. Altceva acum? Da. O, spul. Înveți să citești. Mai dă-i o dată, bă. Itală. Cred că mă încape. Da. Încape. Sparge așa. Și tu trebuie să pui de aici să începi. De aici. Ca să poți să o duci și... Așa și mai adu două încolo și gata. Cred că mă încape. A, și de da, încape. Aici e două sau una? Una. Să vezi cum fac au... Tot Paștele tău. A, dar nu încape, mă, chiar. Ba da, încape. În cap nu. Punem așa? Ia. Bă, mișto. Dar eu ăla mi se pare puțin ca înședățel. Mai vreau să zic și eu. Ia stai așa. Mi se pare că... Așa? Mai bine așa, mai bine. Băi, mișto. Ca Îmi un place. mare, știi? Bă, dar hai aici ca să fie mai frumos, să mai sparg una de la L. Auzi, știi cum mergeam, mă, făcut? Aoleu, stai că e prea mare. Uite așa. Nu, coaie. Nu. Nu, stai că ești prost! Stai așa. Ia uite. Vino cu a. Da, stai așa. Sus, mă, mama mea, că eram zis cu prostie, las așa. Ce pula mea? Dar vine prea înalt și nu-mi place. Hai, mama mea, mai ridică mai sus, idiotule, cu un bloc. Bă, creață. Prea mult. Tu gura, mă, de alarmă proastă. Stai că eram să închid apelul lângă șală. E bine așa. Mai prea înăltuț acum. Stai așa. Acum parcă-i bine. Ia vine cu așa și zi-mi ce părere. Bă, ce dracu e pocitul ăla de aur? E cam pocit, mă, mâncați așa. Bă, mai bine facem așa, ia fentele. Dacă nu-l facem cum ai zis tu, ia fentele aici. Sparg și lău. Și fentele aici. Deci. Am gurat. Acum e lăbățat, nu? Acum e bine, dar parcă tot mergea cu 2 litere de alea, știi tu. Ia fentele. Așa, nu? Fentele. Aici. Ce? Nu. Cu una? Ce? Cu una Mai merge? bine, parcă mai bine, ia vezi. Nu, parcă da. Și asta e așa.
Stai așa că am primit de la EMAG. Așa, mă, așa eu zic. Așa Da. cred. Nici nu știu unde naiba să pun telefonul să audă bine. Gata, mă, așa, e bine. Mhm. Și camera. Stai că vine imediat, bă. Ok. Am revenit, băieți. Ia zi ce mai vrea Avoria să mai fac aici. O să spar tot și că am lărgit ăla, știi? Da, zic să le facem, știi de cât, mă? De 2 în interior. Păi și la Da, fiecare Q lasă așa că e mai bine de 3. o spă, Așa, jos. Așa. I, gura mătii. Dar e un fel de 2, mă, nebune. Adică, Mai pune Ce? încă o dată. dar nu știu dacă o să încapă, ia să vedem. T, Mm. De asta mă așa. Dar ăsta o ia să le fac așa. E mai bine, mă, așa, ia uite boule. eu, tu ai mai. Hă? Mai bine așa. Dă-te fă creațul să văd și eu. Așa. Bă, dar nu știu ce, dar mie să râd. Mie să râd de eu la alea, că da, aia e. Stai la A să fac ceva, să mă... Fă mă așa, bă. Băga mea și picioarele în tine. Fac așa și gata. Cum? Păi așa, mă. Păi așa, ia dă-le dracu, ia mai ridică-le, mai ridică și pe ăsta în sus, dă-l în pizda, mă, să ia, fă, uite așa. Ca să iasă cât de cât binișor ea, cum e acum. Mai bine tu? Zici că e tu tineri titani, sau să le ridicăm? Hai să le ridicăm pe toate cu unul mai sus. Sau, bă. Ăsta mergea dacă îl făceai uite așa, mica 4, stai așa. Sparge-l. Și făceai pe ăsta așa. A? E, bă, dracu. Hai! Mă piși pe mine, dracu, dacă mai fac multă dată. Nu o să-l fac din două? Lu? Da. Păi stai să văd de cât ca să iasă simetric și în partea asta altă. Dracu. 2 trebuie să mai iasă în partea dreaptă. 1, Da. 2, deci 1, 2, 3, mai fă de uite atât. Bă, dar e mare lău cu aia. E, ce dracu, bă, n-arată bine. Hă? Pe-a dat dracului? Nu pot să fac nici așa. Nu mă las. A? Bă! Creațul! Hai, du-te, dracu. Dracu de bagabondă. Hai, lasă-l așa. Să mă faci tu zi, te rog. Bă, unde buii mei? Hospital. Hai, dracu meu. Stai așa, nu distruge, că vreau să fac aici, să văd cum se vede pe filmare, stai așa. Stai așa că mor aici. A, stai bă că mouse-ul mătii e pus, eram pe ecranul ăla, pe ce mai pe el. Hai, capul, ai ca ce făcut în față, dacă e dacă Ce? Hospital. Cum se vede, bă? Bă, dar se vede ca dracu. Mă întrebam eu ăla de ce se vede așa de nașpa, dar nu știam de ce. Ce dracu, ce trebuie să distrugi de aici, că nu știu. Toți până la O. Oi, mamă. Mamă. Hai, sparge tu și eu continui. Hai, strâns. Iar îl mâncăm pe să... Păi ce m-aș pe de sus? Vine șarpili! Mamă de patru. Ce? E, unde dracu mă duc? Da, ești retardat, se vede. Mai dă-te o dată în sus. Invers. Ai! E chiar că ești retardat mental, bă.
Coaie, dar eu mă cac în ăsta. Am revenit, băieți. Ia zi, bă, oraș, ce ai făcut pe aici? Of, ce mă enervează fătus gura, mă. Am crezut că faci, mă întrebam de ce dracu faci hâul. Las că e bine așa. În sfârșit au ieșit bine pe șamaș pe el. Așa, dă-l dracu, nu mai schimb. Lasă-l așa. Mă, că mi-e bine așa. Hai, hospital. N-am mai mâncat nicio litră de data asta. Măcar e dracu simetric, măcar atâta. Bă, dar ce comic era hospital. Tu-ți gura, mătii. Am crezut că am lag pe șamaș pe el. Gata, acum gata, nu mai schimb. E și simetric, dă-l dracu. Aici e una, aici două, aici două. Aici e patru. Una, două. Cum merge, cum merge? O, dar chiar ce părere ai de ce am făcut noi până aici pe mapă? Bă, mi se pare că e cea mai reușită mapă ever care am făcut-o noi. Da, să știi, chiar da. Știi că nici pe SE n-am reușit, când am reușit noi să facem pe aia n-a ieșit nici așa de pe, nici așa. Din PS și calculator, din toate e cea mai bună asta. Da, să știi. Bă, pe asta nu știu, să scriu ceva, să scriu PLM. E, păgula mea. Fix asta înseamnă. Gata, și spitalul. Bă, da, la o, dacă, vreau să zic, dacă puneam și noi, uite așa. Hai că să fac ție un cadou așa frumos, ia să-mi zici ce părere ai, îmi vine să râd, dacă vreau să-mi râd un pic. A? Băi, știi cum se citește invers ăsta, dacă te uiți din spate? Bă, ia ce Caterinca am făcut acum. Bă, acum, să știi că acum am făcut-o doar de Caterinca. Zi, bă, boule. Știi cum se citește invers? La tipsoh. Dracu știi ce înseamnă, nu știu. Hospital doar invers. Da, mă, dar nu știu ce înseamnă gen dacă ar fi în alte limbă, nu știu. La tipsoh. Hai, gata, lasă așa că îmi pocești limba, naibii, taci din gură. Uite, mă, ce Caterinca am făcut aici. Bă, du-te, mă, dracu, mă. Da, mei, căcatul. Scârbos. Ce ăsta, spital sau? Hai, mă, când era nici așa rost, ai cam. Dani, tu ai făcut asta, eu acum cred că mă pun să fac parcare aici, a? Le-ară la lume ce ai și până acum aici. Hai, mă, facem și terase. Unde, mă, dracu, vrei să faci terasă la pacient? Dracu e în pat, nu poate să ridice paralizat și tu vrei să-i faci terasă? Paralizat. Dar cine dracu l-a bătut, mă, Dumnezeu? Dracu să ia. Hai că vreau să știi ce faci tu la parcare aici și pe aceea mă duc câinile afară. Dar chiar mai stai, mă să le arăt la lume cățelul puțin. Am revenit pe... Ora și am revenit. Ia să ți-l arăt pe ăsta micu pe videoclip. Cu hăinuța pusă. Stai, tati. O să mă uit pe video. Te uiți pe video. Bă, dar nu arată cu hăinuța, să știi. Știi, tati, uite. Salut și tu numea. Salut. Bă, mă complic, sincer. Ce? Nu stau să mă complic. Ce ne va face să vedem? Și tati, vrei să te duci la mami? Trebuie să sparg aici ca să astup cu șosea, deci nu stau să mă complic, dau cu TNT și gata. Nu, mă, handicapatule, că nu distruge asta decât zona asta, știi? Hai, ce mă panicasem, pișamaș pe tine. Nu, că sub nu-i nimica de aia. Aici pe margine o să sparg eu, dar pe aici pe E, dar stai să le arăt ce e pe aici. Ce am mai făcut noi pe aici, uite. Mamă. Era... Cât am muncit noi ca retardații să astupăm aici. Mamă, bă, ești nebun. Bă, aici gândește-te că era sătucul. Da, bă, dă-l naibii de sătuc. Bă, dar nu știu, noi le-am arătat la început, mă, la lume sătucul. Habar n-am.
Cred că n-am început, nu stai, nu știu dacă am început noi atunci să le arătăm să fac YouTube atunci când cu mapa, cu ei mei, cu prima casă. Mai am, nu mai știu. Nu știu, nu mai mi-aduc aminte de videoclip. Și nu-i pus de mult chiar. Bă, da, abia aștept să treacă ani de când fac YouTube mâncare și să văd cum e progresul. Dacă întreb, mă, cât de mare vrei să faci ca să te ajut și eu, că nu știu cât de mare vrei să o duci. Stai așa, să-ți termin de partea aici și ți arăt. Puteai să faci conturul și te ajutam eu să sparg și cu... Conturul, stai să termin aici de spart. Deci, maxim până aici, da? Uite așa, așa vreau să fie. Ai ceva în cap de făcut? Da. Vreau eu să fac aici, că tu ai făcut toate parcările, eu n-am făcut niciodată parcare până Dar ce asta. părere ai de parcările de până acum? Alma, vezi că vreau să fac o ieșire acolo unde am arătat și una mai vreau să fac aici, știi, față în față cu ăsta. A, da, dar fă, știi cum? Știi să fie în față cu strada, cu strada aia. Ce morții mai te-am făcut, mă? A, e bine, e bine, e bine. E cam așa, unde dracu m-am dus. Eu o să pun să opresc filmarea pe asta. Ia cât avem de filmat. Iii, 36 de minute mâncați-și! Ok, hai că opresc filmarea și o să ne auzim în partea a treia. Ceau!